contract, așa cum a spus dumneavoastră, că o să-mi văd de treaba mea să pregătesc echipa. Nu faceți analiza video, că a apărut acolo. Nu faceți analiza. You are made of stupid. Astea de copii și juniori, că nu fac analize, că nu fac ce... Păi ăsta scrie, dar de unde să apară asemenea bazaconii? Păi deci n-am cum să vă răspund, sincer vă spun la asemenea întrebare. Dați-mi voi cu tot respectul. Vă ajută rezultatele, de exemplu, stați mai bine că față de Rapid, care are alte... Nu vreau să fac comparații cu alte echipe. Dar, It feels really good. It feels so good. iar galeria, câți au fost? 25 de oameni care a cerut demisia. Haideți să... Jocul, nu pot să spun că m-a nemulțumit, chiar și la meciul de la Galați. Eu am avut 65% posesie, am ținut de minge, am avut... Nu, că am reziliat, am citit eu. Da, că am reziliat. Eu eram la stadion. Mister, vă întreb și pe dumneavoastră cum veți aborda derbiul Clujului. Sunteți în fața primului meci cu rivala Universitatea Cluj. Sì, sì, beh, partita ci teniamo, è un po' che non giochiamo, è una partita importante, quindi... Sau mă rog, Gari pe dreapta pe Dimitrov, care n-a dat deocamdată randamentul așteptat. Acum o situație bună pentru Popa. Încearcă șutul. Sebastian Colțescu acordă lovitură de la 11 metri. Era puțin cam departe de fază. You liar! Altii, deja ar fi al 7-lea în 3 meciuri și ăsta abia a început. Ia să vedem. Maybe you were right this whole time. Trecerea lui Oancea, avansează Oancea, pasează în dreapta pentru Ianis Stoica, un șut blocat, apoi Oancea, Stoica, gol! I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it. Vine apoi Chipciu. Popa, Nistor, din prima, frumoasă combinație, este lăsat în spate Mogoș, pătrunderea lui Chipciu, Chipciu, centrare, gol! I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give. Krasnici. Just pick one. They all cost the same. Centrare pe jos, de această dată gol! Otele! I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it. Destul de izolat, își face mingea pe dreptul, apoi șutează, bară și este gol! I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Centrare la prima bară, acolo este Otele! Scoate senzațional Ilie! Hold up. Wait a minute. Ia să vedem. Cred că asta e. Ia să vedem. Da, e gol. E gol. This is bullshit. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always
Băsescu era la margine. Stoica. Stoica. Ei, și 11 metri. Stop crying like a little girl. Bine, are intenția să dea în minge, dar Sava pregătit, Nistor se apropie, șutează și înscrie la vinclu. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm... Trasnici pentru Avunu, cu fața la poartă, prelungește Bentancur, gol! I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Momentul în care pierzi 4-3, ceva n-a mers clar. You serious? Dacă scorul era un pic mai mare, nu se supăra nimeni după prima repriză. Don't take it personally and don't jump to conclusions. E altceva, e normal. Stadion frumos, lume multă, suporteri. E frumos, dar nu prea. De ce? Lume puțin. Felicitări. Cum ați trăit? Ați avut medicamente pe lângă, pe acolo? Că... Siamo molto contenti. Brian, let me handle this. Scusi, Babidi-Boopy? Che cosa? Peter, what are you doing? Speaking Italian. E primul tău derby, scuză-mă, nu? Nu, e al doilea. Da, al doilea, scuze. A fost... Hei! Încă o dată am demonstrat că Clujul e al nostru. A cui e Transilvania până la urmă? Totul așa, sobru. Liniștit, vorbește cu noi, ne explică. No, e o persoană minunată. Okay, I like it. All right. Nu prea e bună seara, dar nu pot să cred nici acum că am pierdut. That's unbelievable, bro! Adică degeaba, se pare că oricât dați... Da, din păcate ăsta este adevărul. Da, și ei, am luat și noi, i-am bătut de s-a căcat pe noi. Eu n-am de unde să știu, eu sunt doar jucător profesionist și îmi fac de la pe teren cum pot eu mai bine. Tot. Bravo, Dani! Toată seriozitatea, ok, sunt înflăcărat acum, dar cred că o să ajung la demență sau la Alzheimer în curând. Nu, așa e greu tare să mă joc fotbal. Un țip ca nebun, 100% iau razna, adică e... Când au dat golul de 2-1, știam că vom pierde. Dacă intram cu 2-0 la pauză, câștigam 100%. You're a wizard, Harry. Ne vom bate la retrogradare, clar. Yes, very sad. Anyway. În același timp vreau să zic că mă bucur enorm de mult pentru Ianis. Nu știu dacă am visat neapărat, dar eram 100% convins că o să dea mai mult de un gol meciul ăsta. 5-4 nu să iei 3 goluri de asta, zic, totul e incredibil, nu știu.